Tu aici? Ce-i născut în ianuarie? Oho! Fraiere? Băi, cum pula mea de pe lingurește? Ce faci? Ai văzut? Comandat, mă, fraiere. Șef de barcă, pula mea, șef de șef. Pula, ce de ceu, ce pula, ce de ceu. Băi, cum îl cheamă pe ăla micu? Cum îl stai în gură de pe bă? L-a făcut mare, ăla și cât era de mic, mă, băga la așa. Asta e? Ei, nu mă deau una, ce strâng. El e bă, el e bă. Ce am plăcut? Hai bă, dai și tu la un telescop aici. Dacă-i prost, moare de mic. Da, frate. Acum s-a mâncat ea și Dai și tu la un telescop. Să-l las, mă, pe bouă ăsta. Să-l las să moară. Bardare, Să-l las. ia zi-mă aia cu ianuarie. Cine-i născut în ianuarie? Hai sus! Hai sus! Bagă, bagă! Hai YouTube. Ia zi. I love YouTube. Ia. I love YouTube. Hai TNG-ul. Hai du-te în pula. Vezi că arzi pericula moule, urte de mâner. Poți? Ești ca trămurul lava în pula. Lava, guța, guța, ha, ha.